Bună ziua, oameni buni! Bun găsit la o nouă ediție a Brigăzii Mobile. Astăzi, poate spre surprinderea multora dintre dumneavoastră, nu vom vorbi despre subiectul care a ținut prima pagină a jurnalelor tot la sfârșitul acestei săptămâni, acel asasinat care a avut loc la Padina, la cabana din Padina. Astăzi este ziua înmormântării victimei, sunt forțe de ordine mobilizate acolo. După părerea mea, ancheta este foarte simplă și nu există îndoială că acel om a fost ucis, de altfel și înmormântează. Nu există îndoială nici de către cine a fost ucis. Singurul lucru care cred eu că trebuie stabilit este dacă a existat premeditare sau nu. Pentru că intenția de a ucide este clară, atâta vreme cât după bătaia care a avut loc în Cârciumă, cei trei s-au luat cu maceta după victimă, au prins-o în parcare și i-au aplicat mai mult de 20 de lovituri cu corpul contondent, ucigând-o. Deci, trebuie stabilit, după părerea mea, dacă se cunoșteau dinainte, dacă exista vreo pricină, pentru că ni s-a spus că a fost vorba despre un conflict spontan. Chiar dacă a fost conflict spontan, ați văzut cum arăta incinta restaurantului, era totul devastat, deci putea să fie conflict spontan doar în interiorul restaurantului. Faptul că au alergat după victimă și au lovit-o de 20 de ori cu maceta, nu mai e conflict spontan. Da, după cum vă spuneam, nu despre subiectul ăsta care a ținut prima pagină o să vorbim astăzi, ci despre un subiect care cred eu că este extrem de important, anume dacă este vorba despre un caz de pedofilie sau dacă nu cumva avem de-a face cu o întâmplare foarte asemănătoare cu scenariul unui film celebru din anul 2012. Filmul se numește Vânătoarea, e un film danez, extrem de cunoscut, a fost nominalizat la premiile Oscar, la premiile BAFTA și probabil că foarte mulți dintre dumneavoastră l-ați văzut. Am alături de mine două personaje importante. În primul rând, o salut, să rămână pe doamna avocat. Iată cum avem, pe doamna avocat Violeta Oancea, care este avocata celui acuzat și care acum se află în pușcărie, acuzat de fapte împotriva minorilor. Și l-am alături, dar nu mai audio, pentru că are probleme cu genunchiul și nu-l putem auzi decât audio, fără imagine, doar audio pe Alecu Racovicianu. Iertați-mă cu auzit doar audio, dar în cazul lui Alecu se poate. Îi spun vă salut și eu audio, să rămână doamna avocat. Bună ziua audio. Și eu vă salut și video. Vă salut și eu și video. Așa. Haideți să vorbim, noi râdem, dar cazul este extraordinar de important, după părerea mea. De ce? Și eu și poate mulți dintre dumneavoastră vă aduceți aminte, și eu și doamna avocat am făcut echipă cu câțiva ani în urmă, atunci când a fost vorba despre cazul Pomohaci. Eu personal, atunci când aud despre pedofilie, mi s-a prins creierii în cap. Pedofilii sunt convins că trebuie castrați chimic, pentru că este o boală și degeaba îi bagi în pușcărie, pentru că vor ieși tot bolnavi și vor repeta ceea ce au făcut. Iar să atenteze asupra unor copii lipsiți de apărare, asupra inocenței, după părerea mea, este o faptă care nu trebuie, dintre cele mai grave care pot exista în codul penal. Avem și dovada, dacă vreți, a atitudinii noastre, a mea și a doamnei avocat. Manu, te rog să o dai și pe dânsa jumătate pe ecran. Avem și dovada. În acea bătălie pe care am dat-o după apariția acelei înregistrări despre Pomohaci, care făcea avansuri unui minor, am făcut ancheta, am găsit inclusiv o victimă în Franța pe care am adus-o pe banii noștri, mai mult ai doamnei avocat, că dânsa are mai mulți, că așa au avocații, sunt mai bocați decât ziariștii. O victimă pe care am adus-o din Franța, era major de data asta, care a depus mărturie cu nume, prenume, cu figură, cu tot. Un om care a fost în stare să-și asume tot ceea ce pățise în tinerețe de la Pomohaci,
Din păcate, pot să spun că am avut o ratare. Am lucrurile le-am aflat și am început să le investigăm foarte târziu și la două zile l-am scăpat pe Pomohaș că s-a prescris fapta. Adică nu că ea n-a existat, s-a prescris fapta. Deci asta este atitudinea noastră a celor doi pe care îi vedeți pe ecran vis-a-vis de pedofil și pedofilie. Sau de, vis-a-vis de cei de care... De agresorii sexuali, în general. De prădătorii sexuali, în general, dar mai ales cei care atentează la pudoarea unui copil, fie că este fetiță, fie că este băiat, după părerea mea, sunt niște infractori care n-ar trebui, ar trebui să putrezească în pușcărie. Să nu mai iasă de acolo niciodată în viața lor. Avem însă acest caz. Nu o să vă dăm nume. În primul rând, nu o să vă dăm numele nici familiei, nici așa zisei victime deocamdată, care are 11 ani, deci este minoră, dar nici numele, sau, nu știu, Violeta, tu știi, le reprezinți dacă îi dăm numele. Eu aș fi un pic rezervat acum, fac doar o scurtă precizare. Persoana pe care eu o apăr, pretinsul agresor sexual, că de fapt agresiune sexuală a rămas până la urmă, infracțiunea, nu este în pușcărie, este doar condamnat în fond la 5 ani de închisoare, cu executare, evident, nu este în pușcărie. A. Vom vedea, noi avem deci dosar, dar nu asta este... Da, o să ajungă, clar, dacă nu se face nimic, să înțeleagă lumea că nu ăsta este scopul nostru acum aici, să-l salvăm pe om de pușcărie, în mod normal, adică să nu se înțeleagă că discuția noastră am vrea noi să aibă influența asupra dosarului penal care se judecă pe rolul curții, unei curți de apel și nu-i dau numele nici acestei curți de apel. Noi vrem însă să aducem la cunoștința publicului cum se fabrică asemenea dosare penale. Așa cum și tu, Sorin, ai spus, noi doi suntem recunoscuți pentru faptul că luăm atitudine imediat ce observăm că minorii, că copiii, că, virgulă, copiii sunt supuși unor fapte de agresiune sexuală. Dar de acolo și până acest s-a întâmplat în acest caz, este cale lungă. Oricât de subiectivă aș putea fi considerată eu, însă, pe scurt, așa, am să fac o prezentare că, practic, această anchetă s-a pornit de la două conturi de Facebook false. Ei, asta vreau eu să te rog, da. Tocmai ca să nu fim bănuiți că ești părtinitoare. În trei cuvinte am să vă spun despre ce este vorba. O fetiță, Alecu, te rog și tu, pentru că tu nu știi cazul deloc. Eu am și documentele ascult, aici. Ascult cu mare atenție. Ascult cu mare atenție. Așa, te sprijini în genunchiul ăla operat sau? Da, stau ca Barza. Ca Barza, deci, stai ca Barza, deci ne înțelegi bine. Deci despre ce este vorba? O fetiță de 11 ani reclamă că profesorul ei de sport, în vârstă de 31 de ani, căsătorit cu un copil, i-a trimis pe contul ei de Facebook mesaje cu tentă sexuală. Fetița le spune părinților lucrul ăsta, le și arată acele mesaje, părinții cu ea de mână se duc la școală, directorul școlii, bineînțeles, îl cheamă pe profesor, profesorul neagă că ar fi trimis asemenea mesaje, este anunțată poliția, vine poliția și începe cercetarea. Cum până aici e foarte corect. Așa trebuia să se procedeze. Cred că la fiecare sezizare de pedofilie, poliția trebuie să ducă cu toată artileria acolo. Numai că în timpul anchetei se întâmplă un lucru. Și am să vă citesc exact din document ca să nu cumva să fim acuzați că inventăm noi. Deci, în timpul cercetării, ce credeți că se află? Scrie așa. Răspunsul de la Telecom la cererea poliției de a se vedea de unde s-au transmis aceste mesaje. Telecomul spune că rezultă... Măi, dar telefonul ăsta... Rezultă fără dubii că IP-ul sau ID-ul, că nu prea văd bine aici. IP-ul, cred că e IP-ul, bine așa. IP-ul, da. Și dă exact numărul IP-ului, unde se află, cui credeți că aparține. Spune și datele, orele la care au fost trimise acele mesaje, cui credeți că aparține acest IP-ul.
aparține tatălui victimei, presupusei victime, dovedit științific, iată, prin expertiza Telecom. Ulterior, victima este rechemată la audier și recunoaște că ea și-a făcut acel cont, ea a scris acele mesaje, dar că le-a scris pentru că l-a văzut pe profesor că avea, nu știu, atitudini mai puțin pedagogice. Vis-a-vis, avem aici și documentul, am șters datele de identificare. Important este ceea ce răspunde Telecomul, important este speța. Acum, Violeta, spune-mi și mie cum s-a ajuns aici. Da. Și porma Alecu, să-mi spui, te rog, știind toate datele astea, să-mi spui ce părere ai și tu. Că dacă e pedofil, eu sunt primul care mă duc și defilez. Sau agresor. Vreau și eu să o ascult întâi pe doamna avocat, după care să-mi dau cu părerea. Te rog. Da, domnul Alecu. Prealabil acestor mesaje care ar fi fost trimise de către profesorul de sport, a mai fost un cont fals de Facebook câteva zile înainte, a mai primit tot de pe un cont fals, de data asta profesorul de sport a primit amenințări de la o persoană, cum că o să vezi ce o să pățești pentru ce faci pedofilul, mă rog, nu are importanță, o să vezi că o să ajungi la pușcărie. Adică profesorul a fost avertizat de o anumită persoană. S-a descoperit și cine a scris și că era tot un cont fals și acela. Deci, persoana de la două conturi false. Persoana care a scris este alta decât fetița de 11 alta, ani. Alta. S-a dovedit și aia. O lăsăm deoparte că nu ne-a interesat pe noi deocamdată acest aspect. Eu vă spun doar ca să înțeleagă toată lumea, inclusiv domnul Alecu, de unde s-a pornit ancheta. Văzând anchetatorii, bine, s-a lăsat cu propunere de arestare preventivă, cu reținere, s-a făcut vâlvă în presă, cum se face la nivel mai mic sau la nivel mai mare. Și atunci, așa cred eu că s-a întâmplat pentru a-și salva, ca să zic, obrazul procurorul și anchetatorul de caz. Ce au zis? Profesorul era la două școli, preda la două școli din zona respectivă. A zis, domnule, noi ne aflam în 2021. Dacă nu s-a dovedit că profesorul a trimis acele mesaje cu tentă sexuală, atunci hai să facem noi anchetă și om găsit din 350 de elevi câți avea profesorul atunci în grijă, ca și profesor de sport, om găsit să facem ceva. Și la o altă școală, n-avea legătură cu acest cont fals, au găsit până la urmă 5 persoane care au declarat că în urmă cu 2 ani, 3 ani, deci noi ne aflam în 2021, le-ar fi atins profesorul de sport în anumite zone, da? Și pe un băiețel că i-ar fi băgat degetul în buric, declar așa cum este descris, dar îmbrăcat prin haine. Și de aici se extinde urmărirea penală de la folosirea funcției în scop sexual pornită de la acele mesaje false, dovedite, deci sub nicio formă procurorul și anchetatorul n-au clasat această infracțiune, se extinde și la agresiune sexuală și se încearcă, pe de-o parte, cu băieței, cu fetițe, tot ce au colectat și au reușit să strângă din 350 de elevi au fost declarațiile a 5 fetițe care spun că da, ele au fost atinse, ba pe coapsă, ba pe picior, ba pe sâne. Acum să mă ierte Dumnezeu, la 11 ani, nu știu ce sâne aveau. Este greu de crezut că un copil de 11 ani ar fi putut să se exprime așa, pentru că ele au fost audiate în prezența părinților. Ar fi trebuit și cu psiholog, ar fi trebuit să fie audiate aceste minore de o persoană de sex feminin, nu de 3 polițiști bărbați care le-au pus întrebări. Mă rog, intru prea mult în caz și chiar n-aș vrea. Deci, de la aceste două conturi false, se pleacă mai departe și se polițiștii merg prin sat, îi zic eu că și Reghin până la urmă nu e chiar așa un oraș mare, din poartă în poartă să vadă care, cum, le spunea părinților, uitați că fetița dumneavoastră a fost atinsă, a fost de către profesorul de sport. Și au găsit 5 și s-a făcut o ditai dosarul, profesorul a fost condamnat la 5 ani cu executare în fond, ne aflăm în faza apelului. Însă, noi am formulat o plângere penală pentru câteva infracțiuni pe care le-am reclamat. Nu, această plângere penală nu are scop și n-aș vrea tocmai de a nu dau nume și nu spun ce și când să aibă înrăburire asupra dosarului penal. Merg mai departe, am încredere în judecătorii din apel. Eu vreau însă să se facă dreptate și să răspundă, păi dacă tatăl acelei minore este cel de la care au plecat mesajele, de ce a fost
dată soluție de clasare, mă întrebi o retoric, în plângerile penale pe care le-a făcut clientul meu împotriva acestor persoane care au creat conturile false. Sub nicio formă n-a vrut să se facă dreptate în acest caz. Sub nicio formă n-a vrut să se cerceteze de ce așa au procedat. M-am întrebat tot timpul, domnule, care e miza? Care este miza acestui dosar? Că trebuie să existe o miză. Miza, pe de o parte, în opinia mea, este greșeala pe care au făcut-o procurorul de caz și anchetatorii cu privire la faptul că au făcut vâlvă și au dispus arestarea unui om, deși știau că este nevinovat, și pe de altă parte a mai fost o miză acolo, pentru că respectivul profesor de sport a ocupat prin concurs postul de profesor de sport la o școală din Reghin și a deranjat conducerea acelei școli, chiar dacă pare banal, nu mi-a venit să cred la început, aflați că ăsta este de fapt miezul problemei și asta este miza acestei anchete odioase. Justiție dusă la absurd, fiat justiția pereat mundus, da? Să se facă justiție, dar să se prăbușească lumea, din punctul meu de vedere. Adică hai să condamnăm un om ca să vedem noi, domne, uite ce se întâmplă asupra copiilor. Și iarăși vă rog să aveți în vedere că din 350 de elevi, doar aceste fetițe spun că au fost atinse. Ăilalți, nu că le-a dus într-un colț, nu că le-a dus undeva și s-a ascuns cu ele. În timpul orelor de sport spun ele că profesorul baia a pus mâna pe picior, că nu știu cum a încercat să despartă doi elevi și a atins-o pe una pe sân. Deci credeți-mă că asta este ancheta. Dar de aici până a condamna un... Am pierdut legătura sonoră, numai puțin. Am pierdut... Hai că preiau eu legătura de la doamna avocat. Te rog. Da. Te auzim, Violeta. Da, Alecu, te rog. Da. Mă auziți? Da. Da, m-ați lăsat fără replică, doamna Mancea. Adică... Da. Eu nu am cazul, să știți. Nu iau, eu cum am văzut. În 34 de ani am cam văzut câteva nenorociri. Eu vă cred, vă cunosc și știu asta. Haideți să luăm un pic cu începutul, așa cum văd eu. Da. Îmi dau seama împotriva cui ați făcut plângerile penale, îmi dau seama că veți ataca decizia de clasare a primei plângeri. Da, aia nu mai am ce să mai atac. Mă rog, pentru că aia s-a dus. Eu nu am fost, din păcate, omul m-a văzut nici mai știu la ce emisiune TV și așa m-a contactat. Eu m-am dus doar în apel pe de-o parte. S-au terminat plângerile penale făcute. Am făcut eu o plângere separat, dar împotriva părinților, adică răspunzi și dacă pisica, nu știu ce, deranjează la vecin, pentru asta răspuns, da? Dar pentru faptul că un copil, deci s-a dovedit că nu copilul a făcut și nu era lui contul, nu mai răspunde nimeni. Deci s-a dat soluții de clasare că minorul, ce să vezi, nu răspunde penal la 11 ani, dar nu e contul minorului, e contul tasu. Pardon, scuzați-mi limbajul puțin... Înțelegeți? Nu mai am acolo, s-a dat soluție, adică, de clasare. Eu știu, de exemplu, că dacă n-am grijă de pistol și minorul aflat în grija mea face o faptă penală cu arma respectivă, la fel bănuiesc că răspunzi... Răspundeți, evident. Răspunzi și pentru ce face copilul tău. La instituția asta de parchet... Ce mi se pare cu adevărat ieșit din comun este modul elaborios în care cei din jurul profesorului au țesut această poveste. Pentru că procurorii, până la urmă, sunt și ei niște oameni care urmăresc un fir al faptelor. Dar cum a fost țesut să-i se creeze lui întâi o stare de tensiune, că va fi reclamat, apoi să fie făcute mesajele care vin ca o probă a acuzelor care i s-au adus lui direct, mi se pare profund de mileniu al treilea fapta asta. Deci am trecut într-o nouă eră în care, așa este, în care infracțiunile informatice nu mai vizează numai furtul de date, obținerea de foloase, ci și genul ăsta de tensiune creată unui posibil infractor. Mi se pare senzațional. Da, seamănă, așa este, domnul Alecu. Seamănă foarte bine cu vânătoarea. Da, seamănă, da, așa foarte este. Bine cu vânătoarea. Însă... Nu-mi dau seama ce se... De ce continuă acel proces? Probabil continuă
pe faptele colaterale descoperite, atingerile aduse copiilor. Da, atingerile aduse celor, dar el nu s-a șters niciodată din rechizitorul, deși s-a dovedit până la trimiterea în judecată că acele conturi false au fost false și cine le-a trimis, așa începe prezenta, bine, analfabetismul sau semi-analfabetismul, iertați-mă că vă spun, procurorului Sorin știe la ce anume mă refer, judecătoarea de fond preia greșelile pe care le face procurorul când întocmește rechizitorul. Bun, dar asta pornește. Știm că, asta știm prezent, că de, obicei da, la prezenta, fond, de obicei la fond preiau textul din, da, dar, n-avea de ce, din și documentul prezent, căruia îi dau dreptate, da, de la avocat sau de la procuror. În fine, s-a început, nu știu, deci n-aș putea să vă dau un răspuns. Deci dumneavoastră spuneți că acuzațiile legate de mesajele trimise pe Facebook nu au fost retrase. Nu. Adică au fost chipurile, nici nu se face vorbire. Jumătate din, dacă citiți, jumătate din alea se face, domnule, de aici a început ancheta și de aici ne-am dat seama că de comportamentul, așa motivează judecătorul fondului, da, de aici da, ne-am dat înțeles, seama de comportamentul deviant, comportamentul deviant al inculpatului, da? Adică, deși ai negru pe alb, domnule, aleați niște conturi false, doamna judecător. N-am fost eu la fond, vă spun. Deci cum, care da, comportament da, deviant? Că alea sunt false, nu există. Sunt un rebut. Pleci mai departe, sunt un rebut. Pleci mai departe, comportamentul deviant de ce? Că 5 fetițe de 11 ani din 350 spun că cu 2-3 ani în urmă și-au adus ele aminte că au fost atinse de profesor pe picior, pe sân. Așa, așa stai ancheta, așa stai acuzația și omul are 5 ani. Și nimeni nu plătește. Nu, cei care au făcut conturile false stau bine, mersi, liniștiți, că minorul nu răspunde penal. Dar acolo, domnule, la psiholog, dacă ați vedea cum vin avocații din oficiu, că sunt colegii mei, și dacă ați vedea ce plâng victimele astea, să vă dau să citiți declarația mamei acestei minore care a făcut contul fals, care spune, domnule, cât a venit fetița acasă și cât de timorată era și cât de speriată și s-a dus și a distrus viața, da? E fals, nimeni nu s-a sesizat. Din oficiu trebuia să se sesizeze parchetul. Nu s-a aștepte să facă omul ăla cărui s-a făcut propunere de arestare preventivă, care a stat în arest la domiciliu, nu s-a aștepte să facă plângeri. Atunci trebuia să se sesizeze procurorul și în bloc să ia, da, pe eu toți. Eu știu că dacă sun la 112 fără temei legal, te amendează. Sau îți face chiar dosar penal. Măcar o amendă, da. Da. Măcar o amendă, da. Sigur. Dosar penal în funcție de consecințe, da? Aici, domnul Alecu, nimeni n-a pățit nimic. Doar profesorul de sport, repet, e condamnat la 5 ani. Eu sper din tot sufletul ca în apel să, mă rog, v-am zis, eu am o altă plângere. Eu am o plângere vis-a-vis de cum s-a făcut ancheta, a mea, acum. Nu a persoanelor care au dat calea sau clasat. Da, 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 nimeni. Eu am o plângere a mea de abuz în serviciu, de represiune nedreaptă, că l-au făcut propunere de arestare preventivă și l-au, deși știau că este nevinovat, de fals. Deci, la data asta la care au făcut propunerea de arestare, deja se știa de aceste conturi, da, false? Deci, când s-a dus la școală profesorul și a zis, nu e adevărat, uitați telefonul meu. Ăsta nu e contul meu, deși aparent părea că e. Știți cum se fac astea acum? Da, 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 nu, da. Fetița aia de 11 ani a făcut, că nu scrie ea, că vezi, Doamne, vreau o familie cu tine. Adică niște chestiuni nu ar fi putut să scrie un copil de 11 ani, așa, este clar. Adulții au făcut chestia asta, au manufacturat împreună, din punctul meu de vedere, cu... Da, asta este doar o presupunere de-a mea și n-aș vrea să o dezvolt prea mult, da? Deci așa s-a întâmplat, efectiv, pe chestiunea asta. Vreau deci să... s-a dus la școală și a zis, uitați-vă aici, telefonul meu nu este, nu am trimis în viața mea așa ceva. S-a făcut deci percheziție electronică în telefon? S-a făcut percheziție. Bine, și percheziție, am înlăturat probele alea, o parte dintre ele. Nu vreți să știți ce s-a scos și la percheziție? Că până la urmă nici l-au sărit de la una la alta. Deci da, și totuși au mers mai departe și au păstrat această mizerie, iertați-mă că spun așa, au păstrat-o tocmai pentru a da greutate cazului, că n-avea greutate. Nu poți să condamni un om... Și pentru a-și păstra, da, motivul sesizării, autosesizării, da, adică...
Da, exact, pentru că lumea acolo, doamne, profesorul de sport a trimis mesaje cu conotație sexuală, vă dați seama, presa locală s-a dat în presă, directorul de atunci a dat o desfințire. Și eu aș fi făcut la fel, să știi, eram primul care săream la gâtul lui. Primul. Și eu la fel. Și eu la fel, că doar Sorin știe, când auzim de agresiune asupra copiilor, suntem primii. Vreau, deci vreau să facem o precizare, poate ne lămurești tu, Violeta. Întâi o să lămuresc eu pe un telespectator care mi-a zis că maceta nu e corp contondent, e de-a dreptul tăietor, chiar foarte tăietor. Așa este, aveți dreptate, doar că maceta este doar în declarație, ea n-a fost găsită. Că e vorba de cazul de la Padina. De cazul dinainte, da, da. Deci maceta n-a fost găsită. De-aia spunem corp contondent, pentru că până nu va fi găsit corpul, până când medicul legalul nu o să spună exact forma și cam ce corp a fost și până nu va fi găsit, nu putem spune neapărat că este macetă. În al doilea rând, vreau să fac precizarea și Violeta să-mi spui dacă greșesc, se poate condamna chiar dacă nu se găsește arma crimei. Și avem o groază de exemple. Da, bineînțeles, există probe indirecte, adică care să duc nu acolo. Cumva cineva că dacă au ascuns aia maceta sau cu ce l-a omorât, da, dar nu, exclus. Vor scăpa. Și eu mai am o problemă apropo de ce spuneai tu cu represiunea nedreaptă și cu felul cum acționează organele de milis. Întreb și eu despre clanul Fabian, că ăștia trei care l-au asasinat pe omul ăla la Padina fac parte din clanul Fabian. Întreb și eu. În 2018 ni s-au arătat filme cu mascați care săreau, spărgeau porțile, săreau gardurile, intrau pe uși, pe geamuri și destructurau clanul Fabian. În 2012, în 2022, din nou mascații sar gardul, sparg porțile, intră în casa vrăjitoare Sidonia, care e mama clanului, și din nou destructurează clanul Fabian. Așa de tare l-au destructurat și așa de tare l-au zburătăcit, că după aceea membrii clanului Fabian se pozează. Ba în Dubai, până în Dubai i-a fugărit. În Dubai, în Monaco, în locuri foarte frumoase. E, acei destructurați fabieni omoară trei dintre ei, omoară un om în parcare, cu voie, fără discuție. După bătaia care a avut loc și care pot să cred că a fost spontană, deși nu cred nici lucrul ăsta, faptul că l-au fugărit și l-au lovit de 20 de ori cu acel corp, l-au ucis, este intenție clară. Violeta Lămurește le întreabă cineva cum s-a întâmplat practic. A intrat tatăl pe contul profesorului? De la profesorul, nu, a creat un cont fals cu profilul profesorului și l-a intitulat cu numele profesorului, da? Și de pe telefonul tatălui. De pe telefonul tatălui, exact cum aș face eu, Sorin, de pe telefonul meu, aș face un cont Sorin Bălan, da. Îți iau poza ta că pot acum, ți-o pun și trimit mesaje, dar eu le trimit de pe telefonul meu la diverse persoane cu tentă sexuală. Și lumea o să te acuze pe tine, uite-l pe Bălan că mi-a trimis mesaje cu tentă sexuală. Așa s-a întâmplat. Uite, da? Doamna, deci Maria. Doamna Maria ne spune, ne atrage atenția asupra unui lucru extrem de grav, după părerea mea, și spune, părinții respectiv nu reprezintă pericol pentru copiii lor, deoarece învață să mintă și copiii lor să nu aibă mustrări de conștiință pentru distrugerea unei vieți. Iarăși evident că filmul. Da! Știți ce a declarat acea minoră în fața judecătoarei care l-a condamnat la fond pe clientul meu cu 5 ani? Nu știu cui vor fi folosit toate astea, da? Așa a zis și cu toate astea judecătoarea l-a condamnat. Da, deci acea minoră cu contul fals, vreau așa a declarat. Vreau să vă spun că Alecu a trebuit să... Alecu nu se mai află între noi, cei de aici de la brigada, a trebuit să meargă. Alecu face... s-a apucat acum... el fiind mai mintos și cu mai multă carte, s-a apucat, trebuie să iasă revista Historia, despre care știți foarte bine, o revistă reputată, o revistă de știință. Te și miri că mai apar asemenea lucruri în peisajul nostru de astăzi, în peisajul publicistic de astăzi. Nefericită foarte lume pentru că aducem în atenție asemenea caz.
Violeta, vreau să mergem mai departe, să analizăm în continuare lucrul ăsta, pentru că eu în continuare spun, un pedofil, un prădător sexual, trebuie pedepsit curând. La maxim, din punctul meu, castrat chimic. E, dacă îl pedepsim curând, trebuie să nu existe niciun fel de îndoială, dar niciun fel de îndoială, că este vinovat. Ori de data asta, uite, avem acest semn de întrebare. Dar te întreb eu, Violeta, făcând și eu, interesându-mă, întâmplător în zona în care s-a întâmplat evenimentul, am și eu prieteni, inclusiv jurnaliști, i-am sunat, i-am întrebat. Profesorul respectiv, aș mai fi identificat un motiv pentru care s-a întâmplat lucrul ăsta. Profesorul respectiv nu doar face, este profesor de sport și ține orele la școală, ci a făcut și o echipă de handbal, care a avut și niște performanțe. Nu cumva fetița sau părinții, frustrați de faptul că nu a fost, fetița n-a fost selecționată în această echipă, s-au gândit să facă lucrul ăsta profesorului? Poate fi un mobil și ăsta? Da, poate fi. Poate fi un motiv, pentru că, într-adevăr, pretinsele 5 persoane, care sunt persoane vătămate din cauza de față, chiar asta zic și eu, motivul. Au fost la un moment dat în echipa de handbal, sigur, profesorul, dacă l-au făcut performanță sau dacă nu se prezentau la ore, le-a dat afară. Evident că sunt primele care vin și reclamă că nu știu ce le-a făcut profesorul de sport și că le-a atins. Ba da, și ăsta e un motiv. Dar nu noi doi, Sorin, putem să facem anchetă. Noi putem să aducem în fața opiniei publice aceste lucruri. Ar fi trebuit să facă anchetatorul respectiv, să zică, bă, stai puțin, că nu pot să iau de bună ce îmi spune un copil că i s-ar fi întâmplat cu 3 ani în urmă. Și în fața judecătorului să spună, păi nu mai mi-aduc aminte, nu știu dacă am zis așa. Ba chiar și-a schimbat declarația și a zis, păi nu, m-au anchetat 3 bărbați polițiști, îmi puneau întrebările de așa natură încât să răspund cu da, deși nu era adevărat. Deci, asta e real ce spun eu acum. Nu se poate așa ceva, este inadmisibil din punctul meu de vedere. Nu poți. Noi știm foarte bine, Sorin, ce ne-a declarat acel băiat pe care noi l-am adus din Franța cu privire la Pomohaci, deși faptele s-au întâmplat cu multă vreme în urmă. Cu lux de amănunte îi țin minte copiii aceștia agresați, că nu numai pe el l-am ascultat, am ascultat mai mult. Trecuseră mai mult copii de 20 agresați. De ani. Trecuseră da. Mai mult de 20 de ani. Și ne spuneau inclusiv despre semnele particulare, adică ei rămân marcați pe viață, nu poți să spui că e agresiune sexuală, că te-a prins profesorul de sport, am făcut gimnastică. Păi mă prindea profesorul, nici nu știu de unde. Ce trează? Reclam? Că m-a atins nu știu cum. Deci nu se poate așa ceva, dar nici măcar de asta nu poate fi vorba. Orice om care citește, dar fără să plece de la conturile false, că dacă citești acele mesaje și îți rămân în cap lucrurile alea, sigur că tu te duci, că anchetatorii aici de-aia spun represiune nedreaptă. Știai că este nevinovat, știai că lucrurile nu sunt reale și tu totuși le folosești, că știi, calomniază, că poate rămâne ceva. Și de acolo pleacă mai departe. Dom'le, e clar că alea n-au fost de la niște presupuse mesaje, nu se spune cu subiect și predicat cum ar trebui să se spună. Dom'le, alea s-au dovedit a fi false. Nu, le las așa în stand-by. Ca să nu-ți mai spun cum a fost ancheta făcută de judecătoarea fondului și colegii mei care mă ascultă sau ceilalți oameni. Nu se face așa, domnule, o ședință de judecată e solemnă. Adică judecătoarea s-a dus într-o cameră, judecătoarea a plecat din sala de ședință, a rămas doar avocatul cu procurorul, da? Și ea s-a dus într-o altă cameră separată cu minorele, un fel de perete de videoconferință în care nu s-a auzit nimic, nu s-au putut pune întrebări, dar judecătoarea acolo. Păi așa se conduce o ședință de judecată? Nu există așa ceva în penalul ăsta pe care l-am învățat eu. Poate în zona aia s-o face altă carte. Nu știu. Sunt multe, multe, multe nereguli. Și totuși un om e condamnat. Ne spune o doamnă telespectatoare, spune că se poate întâmpla așa, că și profesorul poate purta o vină, nu în cazul nostru, că și profesorul poate purta o vină atâta vreme cât se trage de șireturi cu elevii și, mă rog, acel respect pe care trebuie să-l aibă un elev față de un cadru didactic să dispară. Nu cred, pentru că elevul, dacă este educat de acasă, dacă are bun simț,
Nu sare pragul, chiar dacă profesorul este mai apropiat, dacă profesorul este... Eu vă spun din propria mea experiență, sigur, nu erau minori, erau majori, erau studenți. Eu vă spun din propria mea experiență de cadavru didactic la facultatea de ziaristică, deci la școala superioară de jurnalistic. De ce să o faci pe zbiru cu profesorii, cu elevii, cu studenții? Pentru că cine vrea să învețe carte, învață, cine nu vrea, nu. Iar respectul ți-l impui prin, zic eu, profesionalism, învățându-i lucruri pentru care au venit la școală să le învețe. Dacă este vreunul nesimțit care are impresia că o atitudine mai relaxată înseamnă prietenie, că ne batem pe burtă și ne invităm, facem revelion împreună, sigur că îl îndepărtezi, îl explici omului că, dom'le, ai înțeles greșit. Aici însă este cu totul altceva. Ba, ne mai scrie încă cineva, bine, ne scriu foarte mulți și le mulțumesc frumos. Ne întreabă cineva dacă este, e adevărat, este live. Da, este și mai live. Ia uitați, vă fac cu mâna acum. E foarte da, live. Și eu. Deci e mai live decât vă puteți închipui. Te-am scot ochelari. V-am convins? Că și eu mi-i pun ca să-l convingem pe om că este live, da? Spune cineva, păi sigur că dacă profesorul are 23 de ani și eleva are 17, se poate înfiripa ceva între ei. Problema este asta. Aici, eu vorbesc, nu știu ce, în alte cazuri. Eu vorbesc aici. Eleva are 11 ani și profesorul are 31, e căsătorit și are un copil. Din mesajele care s-au transmis, credeți-mă, nu este limbajul unui copil de 11 ani. Nu. Sub nicio formă. Asta aș dădea seama ar fi trebuit. Da, așa este. Nu, n-are cum. E imposibil. Ca să nu mai spun că ai mei la 11 ani, că se joacă cu păpușile, învață tabla mulțirii, au alte preocupări, fac gimnastică, n-au zis că profesor le-a atins sau nu le-a atins. Nu, nu, e ceva de noaptea minții. Stai un pic, eu am făcut sport de performanță. Vreau să spun că era o regulă, când ieșeai de la bazin, de la not, când terminai antrenamentul, ți-era o foame, știe toată lumea care a notat. Când ieși din apă, ți-o foame de mori. E, nu trebuia să mănânci imediat, ba din potrivă trebuia să mergem la cantina sportivilor să mâncăm ceea ce spunea nutriționistul acolo, sau cum îl cheamă, preparatorul fizic. Sigur că unii eram de vârstă de elevi, eram elevi, vârstă de școală. Mai veneau bunicile cu câte un mărcu și săracul copil ieșea cu gluga în cap cu alea și băgarea bunică s-a mărul ca în gură. Păi vreau să vă spun, aveam un profesor neamț, Heinz Felix, un tip extrem de dur, dar al minter un foarte bun antrenor. Păi vreau să vă spun că venea și îi dădea nu îi mai spunea altceva. Îi dădea una după ceafă, deci sărea mărul din gură. Păi să le reclam pentru ce? Eu sunt de acord, nu cu violența. Dar nu ți-a zis să nu mănânci măr? Eu când am învățat să conduc, am învățat acum 40 de ani, am învățat iarna. Și pe vremea aia la mine la Brăila nu prea se dădea zăpada la o parte. Era luna ianuarie, era gheață pe jos de nu te vedeai. Instructorul meu, care era unul foarte bun, deși era șchiop, chiar așa și să-și spunea neamitică șchiop, mi-a zis de vreo 3 ori, nu pune frână. Nu pune frână pe gheață, pune frână de motor. Mi-a zis de vreo 3-4 ori, eu din instinct puneam piciorul pe frână. Și atunci neamitică avea o șurubelniță lângă el și când duceam piciorul spre frână, îmi dădea cu șurubelnița în picior. Și astăzi când conduc mașina după 40 de ani, dacă sunt pe gheață și mi se umblă pe-n cap să pun piciorul pe frână, mă doare piciorul. De unde m-a lovit neamitică acum 40 de ani, Dumnezeu să-l ierte. Să mai întâmplă și asta. Ce era? Trebuie să le reclam că mi-a dat cu șurubelnița în picior, mi-a dat-o pentru binele meu. Dar aici, bun, am evoluat. E o societate nouă în care toată lumea are drepturi în afară de amărâți. Amărâții n-au drepturi. Potentații au toate drepturile din lume. Aici însă este un caz în care n-avem de-a face cu amărâți și cu potentați. Avem de-a face cu un caz care, repet, seamănă cu scenariul filmului, din datele pe care le avem până acum, seamănă cu scenariul acelui celebru film Vânătoarea,
în care tot așa o fetiță nu era cu, mi se pare, transmitea niște bilețele și l-a nenorocit pe omul respectiv. Și aici suntem pe marginea prăpastiei, să ne înțelegem. De 5 ani de pușcărie cu executare, da? Deci și aici suntem tot pe marginea prăpastiei. În registrul agresorilor sexuali se duce omul și notează, adică vă dați seama, e suspendat din funcție de atâția ani, n-are un venit, are copil mic, ca să nu e așa de simplu. Sigur, lumea l-arată cu degetul. Dacă familia mă întreb pe mine, dacă se dovedește, dar nu cu ID-ul ăsta nenorocit și cu care este limpede că sunt false, că e expertiza telecomului. Asta nu mai poate fi pusă la îndoială. Pentru că am văzut-o și eu. Este cuprinsă și în rechizitoriu. E cu datele clare. Ce număr are ID-ul? Da. Când a fost înființat? Când s-a transmis mesajele astea? Unde este adresa? Ora? La secundă? Deci aici nu există niciun fel de îndoială. Dar dacă cumva restul copiilor au avut, uite, aici avem rechizitoriu, dacă cumva restul copiilor care au fost anchetați spun adevărul, ceea ce, nu știu, ancheta asta totuși mie mi se par puțin 5 ani, dar dacă nu spun adevărul și cei care au făcut acea nemernicie de la o acuzat de pomană și scapă nepedepsiți, atunci înseamnă că fiecare dintre noi putem fi acuzați printr-o sofisticărie dintre asta, eu nu mă pricep chiar deloc, printr-o sofisticărie dintre asta electronică, inteligența artificială, și dacă dăm de un judecător sau procuror care vrea această pensie, ne trezim, cu o nenorocire pe cap. Te rog, Violeta. Uite, doamna Margareta ne spune că nu poate fi vorba de pedofilie. Așa este. Nu, este o agresiune sexuală, infracțiunea. Am numit-o noi, au încercat să-l facă în toate felurile, să-l acuze. Nu poate fi vorba de pedofilie. Este agresiune sexuală, infracțiunea reținută, da? Ca să nu mai spun, că nu vreau să fac o dezbatere juridică, o să discutăm despre cazul ăsta, dar aș vrea să mă judec și să nu se creadă că noi încercăm, Sorin, să punem presiune pe instanțele de judecată. Știi că nu facem așa niciodată, discutăm ce se poate discuta, despre plângerea mea. N-am dat niciun fel de nume, n-am dat niciun fel de indiciu. Exact. De ce, dacă s-au dovedit că cele două conturi sunt false, procurorul și anchetatorul, milițianul din zonă, nu s-au sesizat din oficiu să ia? Bun, dacă spune că tatăl minorei a făcut, de ce nu l-a luat? Nu trebuia să facă el plângere, că el era cu propunere arătat ca ursul prin zonă, în arest la domiciliu. De ce nu s-au sesizat? De ce au rămas așa? Ce educație dau acei părinți minorelor respective și celor care au mințit și s-a dovedit că au mințit? Da? De ce nu s-a făcut nimic? De ce trimiți un om în judecată păstrând bucățica asta din falsuri și nu le înlături cu desăvârșire? De ce face asta? Mă întreb retoric acum. La asta vreau un răspuns deocamdată. La asta vreau. De ce nu, nimeni nu răspunde? Îmi dau drumul câinelui pe stradă și mușcă un om. Ce mi se întâmplă? Pățesc, da? Păi răspunzi de nu te vezi. Dar aici s-a dovedit că tatăl spune negru pe alb acolo. Ai arătat, Sorin, la o întreagă țară. Tatăl minorei, dă și numele, da? Da, s-a dovedit, asta este fără dubiu. Ce mă iei că minorul nu răspunde la 11 ani? Dar răspunde tatăl dacă nu răspunde el. Bine, minorul spune, eu mi-am trimis acele mesaje. Minte, eu singur, da? mi-am trimis acele mesaje. Păi și cum poți să crezi? Eu mi le-am trimis. Dar de ce nu se face o expertiză psihologică, întreb? Să vedem dacă am minora... Am solicitat. Și s-a... Da. Eu aș vrea să văd dacă minora știe să folosească acele cuvinte, știe sensul lor și vorbește așa, cum sunt acele... Păi atunci îl bănuim pe tată, o bănuim pe mamă, bănuim pe cineva. Păi nu, dar mama, mărturie mincinoasă. O să facem și o să arăt declarația la un moment dat a mamei. De ce nu este luată pentru mărturie mincinoasă? Pentru că declar că, vai, cere nu știu cât daune, lăsăm la o parte asta, a venit minora acasă, fetița mea nu mai dormea noapte, era timorată, era, vai, tristă, nu mai învăța, nu mai făcea nimic. Pardon? Și lăsat acolo?
Nici nu mai trebuia să existe în dosar asemenea chestii. Dar în primul rând femeia trebuia condamnată ea la pedeapsă maximă pentru mărturie mincinoasă, pentru instigare și pentru mai multe. Nu stau eu acum să acuz. Dar nu se poate. Nimeni n-a pățit nimic. Nici părinții minorului celuilalt care a făcut contul câteva zile înainte și l-amenință pe profesor, stai că vezi tu ce o să pățești. Nu i-a trecut bietului om în cap lucrurile astea, da? Că nu te-ai gândit, sunt niște cuptii, unde să te gândești că ce o să pățesc, că unul nebun îmi trimite mei... Dar Doamne, nu cred că există om pe planetă care să nu fi primit măcar un mesaj de amenințare. Da. Eu am primit destul de... Deci... Sigur că nu le iei pe da, că altfel, cum să spun, ne-am încuia în baie. Le-ai luat în serios, n-ai mai ieșit pe stradă. Sigur că primul gând al unui om întreg la cap e să nu ia în serios așa ceva. Deci, și ancheta aici s-a mai făcut într-un sens, Sorin. Codul de procedură penală spune, dar probabil că eu am învățat după Alcot, știi? Nu știu, aici la București. Codul de procedură penală spune că se strâng probe și în favoare și în defavoare. Da? Că le ai și pe alea și pe alea. Dacă miliția, că nu pot să-i spun altfel, s-a dus prin sat la oameni și a bătut din poartă în poartă, nu cumva ți-a zis copilul că a fost atins de profesor. Nu există nicio declarație din aia la dosar, când oamenii... Nu e adevărat, domnule, pleacă cu prostiile astea de aici, da? Din 350 de elevi, doar 5 spun. Și vin unii, au făcut ore de clasă împreună și cu alții mai mari, au venit și au zis, domnule, noi n-am văzut așa ceva. Nu există. Noi am făcut ore împreună cu profesorul X, noi cu profesorul nostru în sală de sport comună și noi n-am văzut așa ceva. Noi nu l-am văzut vreodată. Din potrivă, știm despre echipa de handbal care a înregistrat performanțe. Poate uneori era mai dur profesorul, asta ei certa și eu am fost certată de profesorul de sport din vari motive, nu are importanță acum să le spun, că se pare că ce era la noi, Sorin, nu era bine. Acum e bine când faci conturi false și nu știu ce mai zici, da? Păi, deci, nicio probă. Fapt, ăsta este subiectul care mă macină pe mine. Că poți fi victima, pentru că, uite, foarte mulți telespectatori, foarte mulți oameni, au început să creadă că... Într-adevăr, este un dosar fabricat. Ba chiar cineva ne spune dacă ar fi singurul dosar fabricat din România. Păi, oameni, din păcate nu e. Stați un pic. Dar noi am mai reclamat și altele și noi știm. Le mai dezbatem aici, că am destule de astea. Da, stați un pic. Dosare fabricate? Aici. Păi unde ne trezim? Adică unde ne trezim? Ce se întâmplă cu noi? Și păi unde am ajuns? Sigur că avem dosare fabricate, că știm... cum oameni care au fost condamnați, unii dintre ei au făcut pușcărie. Cel mai recent exemplu e Piedone, care a ieșit din pușcărie că a fost achitat, el fiind în pușcărie, da? Și avem atâtea dosare de achitare. După ce oamenii au fost la... scuză-mă, când încep să folosești justiția, nu știu, politic, sau să-ți anihilezi un adversar, mi se pare că suntem în pragul unei mari nenorociri, mai rău decât dictatura. Măcar la dictatură știi, e un nebun pe care nu avem voie să-l înjurăm, să-l cântăm, să-l... Aici umbli, zici că ești liber, umbli liber pe stradă și te trezești că vine miliția și îți bate în poartă și te acuză de cine știe ce năzdrăvănii. Și iartă-mă, procurorul care face chestia asta sau judecătorul care face chestia asta, mai grav, că ai procurorul a făcut-o din... Păi el așa a făcut treaba. Făcut-o. Ca să ne lămurim. Da. Deci, să zicem, într-o campanie electorală, că toți suntem în anul campaniilor electorale, da, da, așa că nu mai știm, le-au mermelit așa. Oricum, nu contează de câte ori ne ducem la vot, că oricum toți, indiferent pe cine am votat, toți vor binele țării, adică mă mir de ce ne mai ducem la vot, că vor binele țării, adică să fie bine în patria noastră repere, că după cum vedeți, din zi în zi e mai bine. Mergeți și comparați ce cumpărați acum o lună de zile cu aceiași bani ce cumpărați acum, să vedeți că alminteri pe cifre, cum e celebra replică din cântec, oficial ne merge bine. Pe cifre suntem la perfecție. Nasole când te duci la alimentara. Cu banii aia, sacoșica e din ce în ce mai goală.
Dar nu vreau să... Că astăzi iarăși a fost un meci cu politica, iar nu s-au înțeles cum să amestece alegerile. Nu despre asta este vorba. Este vorba despre dosarele fabricate, care poate să aibă mize politice, mize economice, mize personale. Am avut cazuri care vroia, pentru că nevasta cuiva l-a refuzat pe domnul procuror, i-a refuzat avansurile, i-a făcut bărbatul dosar penal și l-a băgat în pușcărie. Dar vreau să spun următorul lucru. Cei care fac lucrul ăsta, ei își ating scopul, pentru că îi pun piedică. De exemplu, unul care vrea să candideze anul ăsta, îi face dosar penal, îl arestează, da? Peste 2 ani de zile se dovedește că dosarul a fost fabricat, că fapta nu există. Multe s-au dat, foarte multe achitări pe chestiunea asta, că fapta nu există. Dar procurorul și-a făcut treaba. I-a pus piedică lui ăla, n-a mai putut candida. Așa este, Sorin, pentru că nu avem legea răspunderii magistraților. Asta când o să o avem, atunci nu o să mai facă. Pentru și judecătorul. Procurorul este acum după aia la pensie ca Dănileț, cu 5.000 de euro, exact, la 40 de ani. Și la revedere. Păi sigur că domnul Dănileț, care iese la 48 de ani sau la cât a ieșit el, Dumnezeu să-i dea sănătate. Sigur că a executat toate ordinele cu mâna la Chipiu. Și a făcut toate nenorocirile pământului, de până și ai lui l-au suspendat CSM-ul și așa mai departe. Păi pentru că l-aștepta o pensie de 5.000 de euro la 40 ceva de ani. Așa fără va fi și aici. Pentru că dacă știi că... Stai, frate, am făcut o prostie, am băgat pe cineva nevinovat, sau am pus piedică cuiva, cu bună știință, ia să răspundem. Ei, dacă răspundem, atunci nasol. Sigur că o să-mi pun toți magistrații în cap. Eu nu vreau să-mi pun, eu am respect pentru unii. Sorin, eu mi-asum ce zic acum. Sunt magistrați, procurori și judecători care sunt corecție, mai mare dragul să te duci și la o anchetă. E treaba omului procuror să facă anchetă și la judecător, pentru că știi că omul este corect. Că nu trebuie să-mi dea mie soluțiile cum le vreau eu. Da, trebuie să le dea pe alea corecte. Sprijinul la ce spui tu, vin eu cu decizia într-un caz celebru al mintării, în cazul Elodia. Foarte corect, cu toată presiunea mediatică, s-a făcut, știți, atunci ani în șir, s-a vorbit. În fiecare seară, Dan Diaconescu făcea în fiecare seară la OTV, da, dar judecătorii nu s-au lăsat influențați de această presiune mediatică și au reținut foarte corect lovitură cauzatoare de moarte. Că așa a și fost. Da, așa este. Așa a și fost. A, că după aia au fost agravantele cu ascunderea cadavrului și celelalte. Dar nu au zis crimă deosebit de gravă, că tot e oripilată opinia publică, bagă-l pe Cioacă. Bine, Cioacă, nu vorbesc de Cioacă. Dar bagă-l la ognă, că așa a zis opinia publică. Nu. Iată că sunt și judecători care judecă cu capul lor și cu legea în mână. Dar iată că avem aceste exemple, din păcate, nu puține. Unul dacă este, păi, și este foarte mult, părerea mea. Unu, da, așa este. Păi știi că noi învățam la facultatea de drept și cred că toți, nu o mai știu acum că nu mai sunt aceiași profesori, au și eu pe la facultatea de drept, mă uripilez cine predă. În fine, că decât un nevinovat în închisoare, mai bine 10 vinovați liberi. Așa ar trebui să gândim, că legea se aplică în litera și spiritul ei. De unde așa? Acum iar mă întorc la magistratul judecător de la fund. Bun, greșea procurorul de aici, că avea niște mize personale sau poate n-avea dosare și vrea să se afirme cu acest dosar și milițianul din zonă. Dar judecătorul care a văzut, culmea, a acuzat și mai mult decât a acuzat procurorul, adică n-am mai întâlnit așa o chestie. Spune copilul ăla, m-a făcut așa și el spune de mai multe ori, judecătoarea de la ea, că eu, doamnă, nu știu de unde a scos chestia asta. În fine, sunt multe, asta am dat așa ca exemplu, că aici... Dă-mi voie să te întrerup, Manu, pune la loc cartea, avem, tu nu vezi Violeta, eu văd aici pe monitor. Ba da, văd și eu cartea. Vezi? Așa, Cimitirul Nevaccinaților, cartea pe care am scris-o eu ca revoltă asupra nemerniciei, împotriva nemerniciei pe care ne-au făcut-o în anii
pe care îi cunoașteți foarte bine și cunoașteți toate lucrurile care s-au întâmplat. Vreau să, că tot era data trecută preocupat cineva, câți bani iau eu din, stimată domn, din nou, vă aștept la studio cu buletinul, mergem la notariat și facem un act prin care eu vă dau dumneavoastră absolut toți banii pe care îi câștig de aici. Și de pe reclame, și de pe podcast, prin act notarial, toți banii vii cedeți dumneavoastră. Așa cum am făcut cu Violeta și cu Pomohaci, de l-am adus pe băiatul din Franța, de ne mai aveam puțin și ne vindeam ori nimic. Deci, cimitirul nevaccinaților, de ce vi-l arăt acum, am mai tras puțin tiraj, pentru că marțea viitoare, exact de astăzi, într-o săptămână, marțea viitoare, la orele 16, la Brăila, pentru că acțiunea romană se petrece la mine, la Brăila, și cred că este datoria mea de onoare să merg să-l prezint și brăilenilor mei, să prezint această carte și brăilenilor mei, marți la orele 16, merg la cenaclul înființat de tata, este și o datorie de inimă, la cenaclul înființat de tata, Casa Speranței se numește, pentru că era destul de bătrân tata și începuse să creadă în speranțe când a înființat cenaclul. Și mai este și, dacă vreți, o întoarcere în timp întâmplător, locul unde se va întâmpla această prezentare de carte este fix pe strada unde în colț este casa unde am fost eu dus de la maternitate, am fost adus în brațe de la maternitate. Deci sunt și la Brăila, sunt și la cenacul lui tata, sunt și lângă casa unde m-am născut. Am văzut că al editurii, pe ID-ul editurii, sau cum zici, așa, sunt unii care îmi dau lecții despre Brăila, despre stimații și mai dragă, aș zice. Și mai dragă. Să-mi dați lecții despre Brăila atunci când strămoșii, deci străbunicii mei, bunicii mei, bunicii, bunicile mele, străbunicile mele, părinții mei sunt îngropați la Brăila. Atunci când aveți și dumneavoastră trei generații în pământul Brăilei îngropați, vă rog să vorbim despre Brăila și sunt gata să primez lecții. Până atunci, tot felul de deștepți dintre ăștia care au venit în Brăila în tenis și cu o sacoșică de un leu în mână, tot felul de venetici, Panaiti Strati spunea că la Brăila s-au strâns toate neamurile Levantului ca să găsească pâine și pace. Văd că au venit unii într-o sacoșică cu un tenis și cu o sacoșică de un leu, au găsit pâine, și încă pâine bună, sunt milionari acum, dar n-au găsit pace. Atenție mare! Atenție mare că noi suntem de pe-n cartieri. Unii de pe-n Comorovca, alții de pe-n Radu Negru, cum sunt eu. Pace vrem. Dar dacă nu vreți pace, vedeți că au mai fost unii, au stăpânit Brăila la 200 de ani. În secunda în care n-au mai vrut pace, n-au mai stăpânit-o. Și biserica, moscheea lor pe care au ridicat-o în centru, imediat am făcut o biserică ortodoxă. Imediat! Da, să revenim, Violeta, că mi-am făcut destul de reclamă. Da. O să fie lumea îngrijorată cât câștig. Dar v-am spus, cine, foarte mult, foarte cine mult. Vrea să câștige un ban, vine cu buletinul, facem act notarial, vi dau pe toți. Tot ce se câștigă. Deși așa eu n-am luat niciun leu din cartea asta, când vom trage linie și am să iau, o să-i donez chiar acolo la Brăila, să vedem cine are mai mare nevoie, că sunt foarte mulți oameni necăjiți în Brăila. Orașul tău de suflet. Orașul în care m-am născut. Și al meu, că sunt din zonă și eu. Este orașul în care m-am născut. Acolo, da. Acolo m-am născut, acolo a fost prima mare dragoste, este și în carte, capitolul 11, este despre prima mare dragoste din liceu.
dar și despre prieteni. O să-i recunoaște. Unii, pe unii o să-i recunoaște. Măcar după porecle și o să-i recunoască brăilenii care au crescut cu mine acolo. Mi-am făcut destule reclamă, de ne vedem marți. Cine vrea să vină, cu mare drag vă aștept. Pune prietenul meu care conduce acum cenaclu, pune la dispoziție cafea și apă. Eu ce să vă pun la dispoziție? Pe mine și pe Ștefan Mitroi din partea Uniunii Scriitorilor va vorbi și el. Mai am câteva promisiuni, până când nu sunt certe nu vi le spun, dar cred că o întâlnire să vorbim despre Brăila și despre o nenorocire care a trecut și peste Brăila și cum o putem combate, cred că este binevenită. Să revenim la nenorocirea asta, Violeta, pentru că din ce în ce mai mulți oameni îmi scriu că da, este posibil să fie o înscenare, să avem de-a face cu ca scenariu de film și într-adevăr să vedem un om nenorocit intrat în pușcărie. Vă dați seama, dacă intră pentru agresiune sexuală asupra unor minori în pușcărie, nu mai vorbesc de felul în care sunt tratați ăștia în pușcărie, dar el când iese, vă dați seama că nu o să mai poată fi profesor în veci. E exclus, dar nici acum are, deci nu mai, plus că e înregistrat și nu înțeleg de ce, dar mă rog, câteodată, știi, cred că suntem oamenii extremelor, nu este încă condamnat definitiv, dar se duce și dă cu subsemnat într-un registru al agresorilor sexuale, adică despre ce vorbim? Iar agresorii sexuali umblă liber pe stradă, despre că asta poliția, eu. Parchetul... Asta vreau eu să întreb. Am avut la Gura Șuții, am avut un caz năpraznic, o fetiță violată și asasinată, o fetiță care venea de la școală, răpită pe drumul de la școală, dusă pe un câmp, asasinată. A fost găsit asasinul, un olandez. S-a sinucis, dacă vă aduceți aminte, s-a sinucis, cel puțin așa am primit noi din Olanda, în poliția română. Că s-a sinucis în timp ce poliția îl urmărea ca să-l aresteze, să-l... Bun. Ce am dovedit noi presa ulterior, pentru că organul de anchetă n-a făcut nimic. A închis dosarul, domnule, la revedere. Ăsta mai fusese în România. Este inclusiv prins pe camerele de supraveghere. În altă zonă decât cea din Dâmbovița, unde făcuse nenorocirea asta. În Iași. Și ce să vedeți? Două coincidențe năpraznice, pe care nimeni nu s-a gândit să le evalueze, să le cerceteze. În avion, întotdeauna cu el era și o familie. Întotdeauna când venea în România, era și o familie de români. Dar întotdeauna. Cum s-au nimerit ei să se plimbe cu avionul din Olanda în România de fiecare dată? Poate că ar fi fost bine de lămurit. Dar în al doilea rând, ăsta este semnalat în România în apropierea orfelinatelor. Pentru că și la Gura Șuții acolo, în apropiere, este un orfelinat. La Iași, unde a fost semnalat și filmat de camerele de supraveghere în județul Iași, era un orfelinat. Dacă îmi spune mie cineva că fan pedofilan din Olanda coboară din avion în România și se duce fix și pândește un orfelinat dintr-un sat din România, uite, eu nu o să vă cred. Eu dacă mă duc în Olanda și cobor din avion, habar n-am unde sunt orfelinatele olandeze. Dar aminte să stau cu zilele să le pândesc. Pot să bănuiesc... Aici s-a știut. Pot să bănuiesc că există o rețea care aduce astfel de prădători sexuali în România? Pot să-mi întemeiesc? Pot să fii sigur. Încep să fiu sigur. Și atunci întreb, de ce nu s-a cercetat? Păi uite ce se cercetează, Sorine. Se cercetează doar ca să nu știu. Păi nu s-a cercetat. Mă rog, ei s-au bucurat că, domnule, l-am văzut pe camere. L-am văzut pe camere, sănătate, s-a închis cazul de la Gura Șuții, fetița aia s-a lăsat în pământ. Cine știe dacă nemernicul ăsta sau alții asemenea lui, n-am mai făcut și alte victime, pentru că avem atâția și atâția copii dispăruți,
atâția și atâția copii dispăruți. Și atâția copii nenorociți prin orfelinate, că de aia nu mai ies oameni când ies de acolo, deși nu-i corect să fie așa, dar asta este o altă poveste. Dar uite ce se poate întâmpla acum, că noi am trecut cumva la o altă latură, deși ideea sau originea a fost tot agresiunea sexuală. Însă, în cazul de față, repet, că lumea care mă vede să nu creadă că iau apărarea unui agresor sexual, nu o să apăr niciodată și n-am apărat violator, criminal, agresor sexual, pedofil. Mă declar cea mai vehementă și toată lumea care mă cunoaște știe că nu iau asemenea cazuri. Nu iau cazuri din acestea pentru că nu pot, este peste conștiința mea de om. Sigur că și ei trebuie să apărați, că este infracțiune și apărarea este obligatorie, dar tocmai din acest motiv nu am fost niciodată să iau cazuri din oficiu, tocmai ca să nu mi se repartizeze un asemenea caz. Că n-aș putea și începusem mai devreme să vă spun, colegele avocate din oficiu, din zona respectivă, dacă le-ați auzit sau dacă le-a auzit Sorine în sala de ședință, cum vin și spun, vai, victimele nu vin că sunt atât de stresate și atât de traumatizate psihic, în minte, de îngheață apele și s-a dovedit și nu mai vin să declare în fața apelului, da? Cam zis și eu. Că aceste fetițe, copii, audiați de poliție nu vor mai fi prezenți la apel? Nu, au fost la fond, nu vor mai fi prezenți, că nu mai vin atât de traumatizate ce sunt, da? Tot așa pe declarațiile mamelor. Eu sper și n-o să abandonez acest caz, indiferent care va fi soarta apelului. Eu am convingerea că omul este nevinovat, am convingerea și nu există probe, dar n-am nicio probă, adică nu poți să iei 5 declarații ale unor fetițe, să le pui contra 300 altele 345, dar nu s-au prins alea, că nu s-a vrut, nu poți să faci așa ceva. Nu să rămână lucrurile așa, pentru că așa cum am făcut în cazul Pomohaci, l-am dovedit că este un pedofil pe Pomohaci, chiar dacă el a fost condamnat și s-au luat banii pentru evaziune fiscală, dar tot de acolo i s-a tras de la noi doi Sorine, că toată lumea a zis o să vă blesteme, o să muriți, o să știi ce ne-a zis, toată lumea ne-a amenințat în direct. Dar un pic încheietura de la șold. Da. Da, și pe mine, m-am operat de hernie de disc, dar nu că din cauza lui Pomohaci. Da. Ne-a blestemat de acolo, de la Cluj sau de unde este el, că a ajuns destul de târziu. Adică pe mine șoldul mă doare de puțin timp. Da, nu, și la mine la fel, că la ani. A făcut cam mult blestemul pe drum. O fi venit cu trenul. Că trenul oricum, de la Cluj face mai mult. Apropo de Pomohaci, cel puțin nu mai este preot. Vă dați seama, Pomohaci, pedofilul ăla a dovedit, punea mâna pe copii și boteza, ducea, dar el și-a făcut biserică și acum mai sună oameni din zonă. Și acum cu același lucru se ocupă, adică cu aceleași procesiuni care numai cu religia nu au legătură, la fel cu copii, adică nu a abandonat ideea și a făcut o altă biserică, mi și-a spus unde, tot, dar de alt gen, tot practică, dar cel puțin noi atunci l-am dovedit. Deci nu aș fi apărat niciodată să mă întorc acum de unde am plecat un asemenea om dacă eu nu aș fi avut convingerea că este nevinovat. Dincolo de modul în care s-a făcut ancheta, dincolo de faptul că autoritățile stau cu mâinile în sân și lasă lucrurile să se ducă așa în zona asta de dureros. Dureros pentru un om, dureros pentru colegii mei magistrați că pot emite asemenea rechizitorii și mai mult de atât un judecător poate să redacteze o sentință de condamnare în această manieră. Așa spun eu, v-am zis, pot fi bănuită de subiectivism pentru că sunt avocat, însă nu. Nu există nicio probă cât de mică că omul este vinovat. Și dacă, Sorine, tu ai acceptat cazul după ce ți-am povestit, este clar că noi doi avem și alte elemente în vizor, dar nu le putem spune da, acum. Eu nu le lumea pot nu vreau să înțeleagă. Tocmai, și nici eu nu vreau. Nu punem presiune pe instanță, Doamne ferește. Doamne ferește. Însă nu o să abandonez cazul, pentru că dincolo de ce se întâmplă cu acuzația profesorului de sport, eu mai am o altă problemă. De ce nu se face nimic cu privire la acele persoane care au creat conturile false, de fapt. Și mai am încă una, dar de ce nu se face nimic când omul a spus, dom'le, nu e contul meu, indiferent că se face vinovat de agresiune sexuală, să admitem, deși nu e așa. De ce dacă e contul fals, tu l-arestezi și dispui știind că e nevinovat? De ce faci asta? Judecă-l pentru agresiune sexuală. Se va dovedi, dar cu probe, nu așa? Că au spus cinci
care și-au retractat după aia declarațiile și totuși judecătoarea de la fond n-a ținut cont. Asta este povestea, o poveste de viață dură, o poveste când o familie tânără este distrusă. Și nu numai repercusiunile sunt pe toată familia profesorului de sport, pe frate, pe părinți care sunt în zonă. Da? Pentru că așa facem noi, justiția la televizor, nu mai contează. Există, spune un copil așa, păi așa să fie. Nu se poate. Chiar ne și scrie cineva, orice profesor poate fi acuzat de astfel de comportamente. Da, sigur că poate că ar trebui reglementat mai bine aici la chestiunea asta, la educație fizică și sport, la orele astea. Nu știu, nu mă pricep. Dar poate oameni mai pricepuți ca mine ar reglementa chestia asta, pentru că dacă o lăsăm în coadă de pește așa, oricând... Vom avea zeci de dosare. Zeci și de dosare, tot felul de oameni știu, care... Poate ăla săracul să repede, a sărit vreunul sau vruna, vreun copil dintre ăsta, de riscă să-și rupe gâtul și sare să... Îl prinde în brațe. E clar, gata, agresorul sexual. Agresor. Dar acum întreb eu, întreb o țară întreagă, dom'le, dacă un profesor de sport, tânăr cum era, îi spune unui copil care e gras, pe obezitate, și nu poate să facă tura aia de 100 de metri, da? Și gâfâie și nu poate să sară capra și ce mai au ei acolo, probele sportive. Și îl bate cu mâna pe burtă. Cum o fi ținut? Tu l-acuzi că mi-a dat, a băgat degetul în buric, știa anchetatorul, până haine. Păi el ai ghicea buricul până haine. Să poate așa ceva. Ce să spună profesor de tu? Ia și mănâncă. Normal, bă, fii, că ești gras. Tu ești gras, nu poți să nici să alergi 100 de metri, dar aminte să mai sar capra, că nici nu te mai pun. Că ajungi... Bine, eu i-aș lăsa, deci... Toată lumea luptă împotriva obezității, dar dacă îi atrage atenția unuia, l-ai jignit. Vai, l-ai jignit sau de ce l-ai întrebat? În fine, mai aici mai sunt și cancanuri în povestea asta, dar nu le dezbatem. Gravitatea aici este condamnarea. Eu făcut cred... așa, în maniera asta. Știi cum e asta, cu, apropo, cu domnule, ești gras, n-ai cum să faci sportul, nu poți să te bagă în echipa de handbal, că nu poți. Du-te la... Da, nu mai spun și fetele alea. La chici, la nu știu, la altceva. Cum ar fi unul șchiop să se ducă să joace fotbal? Da. Și ăia să nu-l primească în echipa de fotbal, iar să-i reclame, domnule, sunt discriminat. Exact. Păi, da. Sau unul orb să ducă să se înscrie la automobilism. Tu, sigur, nu e vina ta. Așa te-a lăsat Dumnezeu. Doamne ferește! Da, păi atunci nu poți să face facă... automobilism, că omor pe alții, pe traseu. Atunci să facă plângere toți elevii împotriva profesorului de matematică care îi spune lui ai dă 2, 3, 4, că nu știe carte. Aș fi făcut eu asta, da, aș fi făcut. Profesorului de română că îl corectează pe ăla, că vorbește la stilul e mai multe, scrie miau ca pisica și mai știu eu ce faci. Dați-le mână liberă! Așa de mult s-a modificat și atâta lumină luăm de la Uniunea Europeană cu victimele astea. Eu nu spun că nu sunt victime copii minori, dar să nu le căutăm acolo unde sunt, unde nu sunt. Sunt, dar mergeți fraților acolo și cercetați. Dacă de acolo trebuia să... Băi, dacă e un cuom fals, e clar că totul este fals. Te duci din poartă în poartă, precum popa cu botezul, și întrebi, nu cumva oamenii, nu cumva ai auzit că fii tu nepotă, tu i-auzi că e un profesor de sport pe aici, care face rele. Păi dacă tu dai pe presa locală, ia uite mesaje alea, normal că lumea dornică de afirmație, nu pot să-mi dau seama. Oricum au găsit foarte puțini din chestia asta. Au mai vrut și altele. E o altă poveste. Ți-am zis eu că aici e de dezbătut. Au mai vrut și altele să fie și ele în dosarul ăsta, dar nu știu care a fost rațiunea milițianului de caz și procurorului de nu le-a băgat, care spun că și ea și-a adus aminte că a fost atinsă. Adică Eu vreau să spun așa, Violeta, deja, am depășit bine timpul, lăsăm să se judece, apelul va fi în curând. Apelul va fi joi. Hai să vedem sentința și atunci nu vom mai putea fi acuzați. Dacă, exact, după sentință vom vorbi mai în detaliu. Tocmai, însă nu vom mai putea fi acuzați că influențăm instanța, exact, să punem presiune pe instanță și putem să dezvăluim toate datele. Toate datele le dezvăluim, eu am acceptul, nu o să dezvăluim minorile, nici nu vreau să le fac vedete. Nici n-avem voie. Unele au devenit major, nu,
altele care declară în favoarea profesorului sunt majore și a acceptat judecătorul. Tocmai eu am solicitat să fie audiate mai multe persoane, dar mi-a plăcut instanța din apel care zice, haide să audiem majori, ca oamenii să-și facă o părere. Cei care au devenit majori acum, că vorbim da, de fapte înțeles, din 2019. Vorbim de fapte da, mai vechi. De 2019, că așa am zis. Ancheta a început în 2021, dar vezi, doamne, a fi fost atinse în 2019 și 3 ani de zile au stat așa, n-au fost traumatizate, n-au fost nu știu ce. Acum au venit mamele să spună, înțelegeți cum stă treaba. Apropo adică de 2019, mi-a venit ceva în minte, dar nu dezvălui acum, pentru că bănuiesc că este un argument al tău. Hai, îl vorbim da, data viitoare. Da, nu mai avem timp acum să mergem și pentru al doilea subiect, care și mi se pare și el foarte important. Un milionar român găsit mort în casă, prima concluzie, invers, sinucidere, este însă o sinucidere complet atipică, sunt multe semne de întrebare. O să dezbatem săptămâna viitoare. Alecu sper să se îndrăvenească. Nu săptămâna viitoare, pardon, peste 2 săptămâni. Săptămâna viitoare vă întâlnesc cu Laurențiu Ionescu la Legea Junglei. Eu o să fiu la Brăila la Legea Cimitirului Nevaccinaților. Dar poate ajung și eu. Sper. E intrarea liberă. Da. Așa. Marți de astăzi, în 2 săptămâni, avem și sentința, o să avem și sentința. Poate o avem, da, dacă nu seamănă pronunțarea, da, și atunci vedem, putem să facem mai multe. Sentința, și atunci vom putea da toate elementele, pentru ca oamenii să-și dea cu părerea în cunoștință. Oricum sunt foarte mulți care judecă, chiar pe datele pe care le-am dat noi, pentru că lucrul ăsta este clar. De unde s-a pornit ancheta? De la un fals. Aici nu mai există niciun fel de dubiu. Ne revedem săptămâna viitoare. Nu, iarăși, am greșit. Peste 2. Ne revedem peste 2 săptămâni la Brigada Mobilă. Vă mulțumesc frumos, să fiți sănătoși și să n-ajungeți subiecte la Brigada Mobilă. La revedere! Așa.